Un exercițiu militar de amploare se desfășoară în această perioadă în România, la poligonul Capu Midia. Eastern Phoenix 2026 are loc în perioada 14-24 aprilie și este organizat de Ministerul Apărării Naționale împreună cu Comandamentul Aliat pentru Transformare. Exercițiul are ca obiectiv principal testarea și dezvoltarea unor noi capabilități menite să contracareze amenințările tot mai complexe generate de sistemele aeriene fără pilot, cunoscute sub denumirea de drone. La Eastern Phoenix 2026 participă aproximativ 500 de militari și specialiști din România și din state aliate NATO. Alături de aceștia sunt implicați reprezentanții ai unor structuri și agenții ale alianței, dar și ai industriei de apărare atât din țară cât și din străinătate. De asemenea, la exercițiu iau parte și experții ai Centrului Întrunit de Analiză, Instruire și Educație NATO-Ucraina. Potrivit organizatorilor, evenimentul reprezintă o premieră în cadrul inițiativei de contracarare stratificată a sistemelor UAS, unul dintre cele mai importante programe ale NATO dedicate dezvoltării de soluții moderne pentru securitate. Prin acest exercițiu, Ministerul Apărării Naționale și partenerii își reafirmă angajamentul de a identifica și implementa soluții eficiente împotriva amenințărilor aeriene, punând accent pe inovație, cooperare și integrarea celor mai noi tehnologii în domeniul apărării.